Ce manifesti când ai o traumă? Manifesti abandon, trădare, umilință, respingere, intri des în rolul de victimă, simți că nu ar trebui să existi, intri des în depresie, simți că nu ești destul, simți că nu meriți. Ce manifesti când ești vindecat de traumă? Te iubești pe tine mai mult decât pe oricine. Simți că ești destul de bun și simți că ești tu. Și nu mai ai nevoie de nimeni ca să te valideze. Ești tu și ești suficient. Dacă rezonezi cu mine și ai nevoie de ajutorul meu, scrie-mi pe WhatsApp.